Bună! Mă numesc Radu și sunt din România. Am crescut în România în timpul regimului comunist și în 1989, la Revoluție, am avut 14 ani. În familie suntem 3 frați. Între mine și sora mea sunt 12 ani. Pentru mine, sora mea a fost ca și un fel de a doua mamă. În 90, după Revoluție, sora mea și familia ei au primit o viză de studiu pentru Statele Unite și s-a hotărât să plece în California. Pentru mine asta a fost o lovitură foarte grea, pentru că urma să merg la liceu și, ca și adolescent, lucrurile deveneau complicate în viața mea. După ce ei au plecat, le-am simțit lipsa foarte tare și mi-a venit o idee să ajung cumva în America. Dar atunci, ca și acum, era foarte complicat să iei o viză de America, să mergi legal. Așa că am început să vorbesc cu unii dintre prietenii mei despre ideea de a fugi în America. Și unii dintre ei mi-au spus că e o idee proastă, iar alții m-au încurajat, ba chiar au spus că dacă intenționez să fac asta, vor să vină cu mine. Așa că zis și făcut. Ne-am pus capetele la oaltă, am făcut un plan și într-o luni dimineața ne-am hotărât să o pornim spre America. Am fost 5 tineri, 5 băieți, și fiecare a luat de acasă lucruri utile pentru călătoria pe care urma să o facem. Eu, pe lângă alte alimente care le-am găsit, am furat și bani de la părinții mei. Ne-am pornit cu toții către autogara din Zalău, însă în autogară, 2 dintre cei care au vrut să vină cu noi au renunțat în ultimul moment. Restul de 3 am călătorit spre București, de unde am luat un autobuz către Istanbul. Planul era să mergem în Turcia, de acolo să ajungem cumva în Italia și din Italia să ajungem cumva în America. Însă, la trecerea dintre Bulgaria și Turcia, unul dintre colegi a fost întors acasă, așa că am rămas 2. Pe drumul dinspre București spre Istanbul, am experimentat cele mai faine momente din excursia asta, din plecarea noastră. Am avut bani, am putut să cumpărăm tot felul de lucruri, băuturi răcoritoare pe care nu le-am văzut niciodată în România. Am văzut pentru prima dată o reclamă imensă cu Coca-Cola pe un bloc din Bulgaria și totul a fost excelent până când am ajuns în Istanbul. Când ne-am dat jos din autobuz, în autogara din Istanbul, ne-am dat seama că s-ar fi putut să fi făcut o greșeală foarte mare. Și cum stăteam eu și prietenul meu, așa cam confuși, în autogară cu bagajele lângă noi, un om care a călătorit cu noi pe același autobuz s-a uitat la noi și ne-a întrebat: voi ce faceți aici? Și am zis: păi, noi vrem să ajungem în America. Ne-a zâmbit și a zis: da, aveți bani? Noi nu mai aveam bani, că am cheltuit pe toți pe drum. Și am zis: nu mai avem. Păi, zice, hai să încercăm să vă găsim niște joburi. Și a fost un om binevoitor, a încercat să ne găsească slujbe, dar amândouă joburile care ne le-a găsit mie și prietenului meu au fost în locuri diferite. Noi, cum n-am vrut să ne despărțim, am zis că nu vrem să facem asta. Acest om binevoitor, trimis de Dumnezeu, zic eu, s-a hotărât să ne plătească biletele înapoi înspre România, cu condiția să-l ajutăm să transporte niște marfă înapoi în România. Era pe vremea când oamenii aveau o limită de lucruri pe care le puteau duce înapoi în țară să le vândă. Am fost de acord să-l ajutăm cu asta și când a văzut că avem o grămadă de lucruri, ne-a sugerat ca să le vindem pentru a avea bani de mâncare, bani de hotel. Așa că
eu și prietenul meu, ne-am trezit cu geamantanele deschise într-o piață din Istanbul și ne-am vândut toate hainele. Am rămas cu doar ce aveam pe noi, până și cizmele mi le-am vândut, pentru că un turc a fost foarte insistent să îi le vând și am rămas cu niște Adidas. După ce am făcut rost de bani, lire turcești, le-am numărat și aveam 10.000 de lire turcești, ne-am hotărât să mergem să mâncăm ceva. Și ceea ce nu ne-am dat noi seama e că pe vremea aia era o inflație foarte mare în Turcia. Am ajuns la o rotiserie și mi-aduc aminte, era un pui la rotisat în vitrină, se scurgea uleiul de pe el. I-am zis prietenul meu, aici mergem și mâncăm. I-am comunicat prin semne omului de la tezghea, vrei să cumpărăm puiul? El ni l-a împachetat, dar când și-a dat seama că n-aveam bani destui, noi cu zecile de mii de lire turcești, ne-a scos afară în șuturi și cred că ne-a și înjurat după atitudinea lui. Ei, bine, ne-am dus înapoi să ne întâlnim cu domnul care ne-a ajutat să ne întoarcem în România. I-am dat lui banii, ne-a cumpărat el ceva de mâncare, am stat la un hotel și apoi ne-am întors în București. Din București am luat un tren și într-o duminică dimineața am ajuns înapoi la Zalău. Toată treaba asta a durat cam o săptămână. În tot acest timp, noi nu am știut atunci, dar toată biserica a aflat de ce am făcut, s-au rugat pentru noi și tatăl meu împreună cu niște oameni de la biserică ne-au căutat pe lângă trecerile de frontieră apropiate de Zalău. Când am ajuns înapoi în Zalău, ne-am hotărât să ne ducem lucrurile acasă și să mergem la biserică. S-a dus vestea că am ajuns înapoi și mama mea și tatăl meu și fratele meu au aflat. Doar că fratele meu a venit afară și mi-a promis o mamă de bătaie, soră cu moartea, după ce ajungem acasă. Și pe bună dreptate, am făcut o prostie mare. După biserică, am pornit spre casă, împreună cu prietenul meu cel mai bun și acum discutam unul cu altul despre ce pedepse urma să primesc. Și ne imaginam tot felul de pedepse. Când am ajuns acasă însă, tatăl meu m-a invitat în camera de zi, m-a pus pe un scaun în fața lui și am stat așa vreme de câteva minute și nu a zis nimic. Și după ce am stat așa, după o pauză, tatăl meu mi-a zis: Radule, ne-ai făcut o mare suferință mie și mamei tale și ne-ai provocat multă durere. Și am crezut la un moment dat că nu o să te mai vedem niciodată. Și mi-a spus că o să mă trateze și el cum a tratat Dumnezeu pe fiul risipitor. Și s-a ridicat, m-a îmbrățișat și m-a strâns la pieptul lui și cu lacrimi în ochi mi-a spus: bine ai venit acasă. Pentru mine, abordarea lui tata a fost mai rea decât 100 de bătăi și decât orice pedeapsă. Dar în același timp, a fost pentru prima dată când l-am întâlnit pe Dumnezeu în felul acesta, ca și un tată care își așteaptă înapoi fiul risipitor. În acel moment a început transformarea mea dintre un copil care a crescut în biserică și am ascultat o grămadă de predici. A început transformarea mea într-un copil al lui Dumnezeu și l-am primit pe Iisus în inimă și același mesaj îl am și eu pentru tine care te uiți la mărturia mea. Te încurajezi să te întorci la Dumnezeu. Nu contează ce ai făcut, nu contează cine ești. Dumnezeu, ca un tată bun, așteaptă ca tu să te întorci la El și să fii parte din familia Lui. Dumnezeu să te binecuvinteze!